ziua, stimați telespectatori! Iată că se scurge și luna iunie, care tot mai mult ne dă de știre că vara mult așteptată ne va bucura și în continuare cu căldura și soarele său. Cu acest prilej vom vorbi astăzi despre câteva metode multiseculare cât și moderne, despre faptul cum să ne răcurim. Pe lângă aceasta, vă vom povesti și despre alte evenimente de care s-a bucurat Republica noastră în zilele acestea. Vacanța mare despre odihna de vară a copiilor în tabăra din orașul Dubăsari. Ne răcorim cu ajutorul climatizoarelor, care sunt beneficiile, dar și nuanțele negative ale acestor dispozitive. Versuri pentru copii, meditații lirice, cântece de suflet, despre serata jubileară dedicată poetei Galina Gurski. Galina Gurski, membră a Uniunii Scriitorilor din Republica Moldovenească Nistreană, activează pe tărâm literar mai bine de 40 de ani. Versuri pentru copii, meditații lirice, cântece de suflet. Întreaga creație a poetei reprezintă viața plaiului. Recent, în Muzeul Unificat de Studiere a Ținutului, a avut loc o serată jubileară, dedicată dumnea ei. Poeta, profesoară de limbă moldovenească, vicepreședintele Uniunii Moldovenilor, Galina Gurski, Este un cântăreț fidel al frumuseții plaiului în vers și proză. Pas cu pas poeta adună cu migală aceste neșterbite comori pentru a le aduce spre cititor. Cartea mea este o înțelepciune pentru a o vedea. Noi știm că fiecare cititor citește prima dată și nu înțelege. Citește și înțelege a doua oară, iar a treia oară citește și meditează asupra sorții sale, asupra vieții sale. Vreau ca cititorul meu să mediteze. Acesta este scopul principal al apariției cărții Știma. Uh, mai fericit și mai bucuros om uh, ca mine nu este. Sper la mai multe creații spre viitor, dar poate și mai puține, dar mai apreciate, se va vedea. Voi lucra tot așa, cu multă indulgență, pentru tot ce fac. Și principalul că judecătorul meu va fi cititorul. Galina Gurski planifică să repartizeze cartea Știma prin biblioteci, școli și alte instituții de învățământ, organizații obștiești. Apariția lucrării a fost posibilă datorită suportului Uniunii Moldovenilor. Prima cărțulie editată în comun cu această mișcare obștească a fost culoare dulce. Principalul cu Gilnea Borisna e un om cu un bogat suflet, un om cu bogată energie, un om cu o bogată dorință de a face mai mult și mai mult pentru -o copii, pentru nistrenii noștri, pentru viitorul nostru mistrean. Asta e principal. Noi împreună cu DMEI avem multe proiecte. Proiecte și în cultură, proiecte și în tradiție, și în proiecte cu obiceiurilor moldovinilor, proiecte cu cărțile, cu ecologie, cu fântânile, foarte multe. Și vreau să vă spun că tot ce face Galina Boris, face din în primul rând din suflet. Și eu doresc ca toți nistrenii noștri să fac tot din sub. Viața obștească a poetei este foarte bogată. Un an de zile, Galina Gurski mai îndeplinește și funcția de președinte al Comitetului de Stat pentru păstrarea folclorului și tradițiilor moldovinești. În această perioadă, la inițiativa dumnei au fost organizate un șir de activități. Concursul de ziua lui Păcală, festivalul la plăcinte înainte, întâlnirea cu colectivul Doinițele din Tașlă, raionul Grigoriopol, Hora Toamnei, Taina Bucatilor Naționale și altele. Se organizează foarte multe măsuri educative, distractive, poetice, literare și așa mai departe, seminare în Republică. Și toate acestea ajută anume la educația tineretului. Deci ea nu întreabă poate, nu poate, o doare, nu o doare, ea s-a urcat și a mărs și a făcut ceea ce are de făcut. Deci sper că și pe viitor va fi tot atât de activă. Astăzi, la această solemnitate, am venit cu multă plăcere și am venit să-i doresc să în mult sănătate, noroc, fericire, multe cărți, dar și mai multe cititori. Probabil, în atmosferă de dragoste, bună înțelegere cu prietenii, colegii, elevii și cei apropiați apare harul de a crea pedagog cu experiență, adevărat patriot al plaiului Galina Gurski, astăzi se simte cu adevărat fericită. Multe visuri ale dumneiei ei au devenit realitate, însă mai sunt încă multe planuri de realizat. și sate, în lume multe sunt minuni. Tiraspol vechea mea cetate, la tine vin cu plecăciuni, Căci numai tu știi să te dărui, și eu la tine vin cu dor. Oraș nistrea norocul cărui, e patima unui popor. Căci numai tu știi să te dărui Și eu la tine vin cu dor Oraș nistrea norocul cărui e unui popor Istoria scrie soarta Cu pană armă, pană flori Noi îți groim cu fapta dreapte Prezentul pentru viitor Căci numai tu știi să te dărui Și eu la tine vin cu dor Oraș nistrea, norocul cărui E unui popor Căci numai tu știi să te dărui Și eu la tine vin cu dor Oraș nistrea, norocul cărui E unui popor Orașul meu, orașul meu, orașul meu, lubii zboare, Să stingă setea de pojar, să te avem ca pe o comoare, Să te primim ca pe un dar, căci numai tu știi să te dărui, Și eu la tine vin cu dor aș norocul cărui e unui popor Căci numai tu știi să te dărui Și eu la tine vin cu dor Oraș norocul cărui e unui popor Oraș norocul cărui e unui popor Vara fiecare din noi se străduie în fel și chip să se apere de arșița soarelui. Majoritatea aleg să se recurească cu ajutorul climatizoarelor. Astăzi vă propunem să aflați atât beneficiile cât și nuanțele negative care sunt aduse de către aceste dispozitive. Climatizorul a devenit deja o necesitate. În afară de temperatura confortabilă, acesta este în stare să curățe și să umezească aerul, ceea ce este actual pentru orașele mari și zonele industriale. În genere, climatizorul este predestinat pentru răcirea temperaturii aerului în încăpere. Dacă e să vorbim de timpul cald, apoi el este pentru răcorire, iar în vremea rece anului, pentru încălzire. Sunt climatizoare care funcționează până la minus 5 grade sau minus 15. Sunt diverse tipuri de climatizoare, mobile, convertere și sistemele split. De cea mai mare popularitate se folosesc sistemele split. Un asemenea climatizor încălzește aerul iarna, iar vara răcurește încăperea. Este necesar să luăm în considerație unii parametri, mărimea încăperii, partea unde sunt situate geamurile, numărul aparatelor electronice. Condicioner nu Climatizorul nu trebuie să lucreze la o diferență de 10 grade în comparație cu temperatura de afară, fiindcă vă puteți îmbolnăvi de răceală sau chiar de pneumonie. În pofida faptului că aparatul de condiționare a aerului este foarte răspândit, nu fiecare este în stare să-l îngrijească. Cu această problemă vă puteți adresa specialiștilor. În climatizoare se formează ciuperca dacă nu vor fi îngrijite. Minim o dată în două săptămâni sau o dată în lună, în de folosirea lui, trebuie spălate filtrele de praf. Mai sunt diverse mijloace de curățare pentru nimici microbii. La alegerea climatizoarelor ne putem folosi de unele secrete. Primul este montarea corectă. Multor persoane le se pare că este un lucru simplu, însă de acest fapt depinde cum va funcționa aparatul în viitor. Al doilea secret este prețul. Nu trebuie să vă goniți după sume mici, deoarece și calitatea poate fi respectivă. Sfaturile date vă vor ajuta în viitor să vă păstrați sănătatea dumneavoastră și a celor din jur, deoarece aerul curat este temelia unui organism sănătos. La ce vă gândiți când auziți cuvântul vara? Cu siguranță la soare, vacanță, plajă și la înghețată. Este cel mai răcuritor desert într-o zi caniculară și preferatul deliciu al copilașilor, care zic Nu-i nimic că e cam rece, în schimb cât e de gustoasă. Aș mânca deodată 10, mama însă nu mă lasă. Este dificil să ne imaginăm astăzi lumea fără înghețată, care își are originea încă în antichitate, cu istorie complexă și fascinantă. Cea mai populară istorie a înghețatei începe la un banchet de-al regelui Charles I al Angliei. Masa fusese delicioasă, dar lovitura de grație a apărut abia la desert. După multe pregătiri, bucătarul francez al regelui le-a prezentat musafirilor noul fel de mâncare. Era rece și semăna ca textură cu zăpada proaspăt căzută, dar era mai cremoasă și mai dulce decât orice. Până în zilele noastre, înghețata a ajuns unul dintre cele mai populare deserturi. Iubesc înghețata cu ciocolată. Vara mâncăm foarte multă înghețată, o preferăm pe cea albă. Sigur că ne place înghețata, mai ales cea care se produce la noi. Îmi place înghețata cu ciocolată neagră. Ea se obține din lapte sau smântână, combinate cu arome artificiale, coloranți, zahăr sau îndulcitori și fructe. În fiecare zi putem vedea pe stradă, în cafeniele, absolut peste tot persoane mâncând înghețată, care timp de 5.000 de ani de existență nu și-a pierdut valoarea. Amaroșne, Înghețata este deliciul preferat nu numai de copii, dar și de maturii care doresc să se răcorească în timpul verii, cât și să-și ridice dispoziția. Înghețata poate fi cu ciocolată, cu fructe sau nuci, cu gem sau miere, vanilată și cu condimente. Înghețata poate fi și un minunat cadou sau o surpriză plăcută pentru persoanele dragi. Înghețata poate fi un cadou minunat, spre exemplu, pentru persoana iubită în formă de inimă sau în formă de ursuleț pentru copil. Atunci când vreți să vă răsfățați sau să vă bucurați de momente de plăcere cu familia și prietenii, înghețata cremoasă vă stă la dispoziție pentru a vă delecta împreună. Această bunătate încântă simțurile și oferă un echilibru între o gustare delicioasă de care vă puteți bucura în orice moment al zilei. Tabăra de odihnă pentru copii din orașul Dubăsari și-a început activitatea în anul 1993. Peste câțiva ani, ea a primit statutul de nivel republican. Astăzi, în decurs de patru schimburi, aici se odihnesc și își tratează sănătatea 1600 de copii. Mai multe despre odihna copilașilor aflăm în continuare. Pentru fiecare copil, vacanța de vară este perioada unor noi descoperiri, emoții și bucurii. Tabăra de asanare din orașul Dubăsari creează pentru ele toate condițiile pentru ca ei să se odihnească după un an greu de studii, să devină mai veseli și vioi. Puteovcă stă 2700 ruble. Prețul foii de odihnă constituie 2700 de ruble. Părinții achită doar 15% sau 405 ruble. De asemenea, în lesniri se folosesc doar cei care muncesc la întreprinderi organizații bugetare. E de menționat că două trei din copii copii se odihnesc nu pentru prima oară. Timp de 14 zile, atât durează un schimb, pentru elevi sunt organizate diverse acțiuni culturale, sportive, distractive. <fie> La un nivel înalt este organizată alimentarea. În timpul zilei, copiii sunt hrăniți de șase ori. Ei spun că nu duc dorul dulciurilor, înghețatei, legumelor și fructelor. Toate sunt incluse în meniu. Mă odihnesc la tabără deja pentru a patra oară. Îmi place mult aici. În fiecare schimb, noi cunoștințe, prieteni. Ne hrănesc foarte bine. Bucatele sunt pregătite ca la mama acasă. Eu prima dată mă odihnesc la tabără. Îmi place mult să mă joc cu colegii. Ne jucăm o în jocuri sportive. Am fost la muzeu, am văzut multe expoziții. Noi facem excursie, eu azi mai vin la tabără. Timp de mulți ani, la tabără de asanare își desfășoară practica pedagogică studenții Colegiului Pedagogic din orașul Bender. Mulți din ei muncesc aici în decursul verii întregi. Am ales profesia de pedagog de bunăvoie, este o business de copilărie. Minirea noastră trebuie să organizăm o copiilor în așa mod ca ea să fie activă. Îmi place foarte mult și locul unde am venit să trecem tabără ma mă aranjează și condițiile de trai, cantina. Aș dori că să mai rămân în această tabără, poate și la alt schimb, să lucrez, să mai văd alți copii. Este interesant faptul să lucrez copii, că este plăcut să vezi cum încep să fac cunoștințe, cum se numesc unul pe altul prieteni, cum fac schimb de impresii. Este o practică unde am un vin cu plăcută. În decursul schimbului, pedagogii acordă o atenție deosebită în sănătoșirii copiilor. Sunt organizate jocuri sportive la aer liber, scaldarea în râul Nistru, începând cu orele 8 dimineața, când este anunțată deșteptarea și până la orele 10 seara, pe teritoriul taberei de asanare se aude muzica, cântece și râsul zglobiu al copiilor. Omul cât trăiește, atâta timp are întrebări față de cineva, față de sine și chiar față de viața proprie. Ne întrebăm cine suntem și cine vom deveni. Întrebăm părerea altora cu privire la ceva ce facem zi de zi. Așadar, întrebările la care cerem și așteptăm răspuns. Ce să facem cu ele? Să le dăm sau poate să le luăm? Ce verb ar trebui să plasăm alături de substantivul întrebare în timpul vorbirii literare? Am aflat de la filologi. Bine v-am găsit, dragi spectatori. Astăzi vom discuta despre următoarea îmbinare de cuvinte, a da o întrebare. Este o sintagmă folosită incorrect, pentru că întrebările nu se dau, ci se pun sau se adresează. Puteți folosi și pur și simplu verbul a întreba. Cultivați-vă vorbirea. Mulțumesc! La revedere! La 24 iunie 1900, la Barcelona, a avut loc prima expoziție a artistului plastic spaniol Pablo Picasso. Nu s-a putut mulțumi în viață cu un singur rol, însă mai presus de orice. A fost cea mai strălucită personalitate artistică a secolului al XX-lea, unul dintre marii maestri ai Penelului, care a rupt definitiv cu convențiile stilului iluzionist și figurativ, dominant încă din perioada renașterii. Opera lui Picasso este o oglindă care permite urmărirea artei acelui timp și totodată viața particulară a artistului. Pânzele lui ne amintesc de un jurnal intim care glorifică frumusețea și eroismul femeilor iubite. 80 de ani de activitate artistică, pictură, sculptură, poezie reflectă multilateralitatea creației lui Picasso care a trăit pentru artă și prin artă. Nu șezând, arlechin cu mâinile împreunate, trei dansatoare, moartea toreadorului, fată citind la masă, femeie pe fotoliu, viața, acestea sunt doar câteva din creațiile nemuritoare ale artistului Pablo Picasso. În săptămâna curentă, calendarul popular ne sfătuie să facem ultimele sădiri. Ploaia la mijlocul săptămânii ne prevestește încă șapte săptămâni de ploaie. Se spune că e bine să sfințim toate hainele pe care le avem, pentru că acestea să ne aducă doar noroc. Iar va fi norocul cu noi și cu timpul de afară în ultimele zile ale lui iunie, ne spun meteorologii. În săptămâna curentă, noaptea, temperatura aerului va oscila între plus 18, plus 20 de grade. Ziua plus 27, plus 29 de grade. Vântul va sufla din direcție sud-estică cu viteza de 1-4 metri pe secundă. La mijlocul săptămânii, posibil, va ploua slab furtună. Atât pentru această ediție. Redacția moldovenească și eu, Elena Baeș, vă mulțumim că ați fost cu noi. Ne revedem deja la toamnă, în prima duminică a lunii septembrie. La revedere! se pierd în regrete El îți dorește bine Prietenul rămâne prieten Chiar dacă ești pe drum ratăcit, El te ascultă, el te înțelege Și nu lovește în spate nici el te ascultă, el te înțelege Și nu lovește în spate nici când Mi-e dor de voi, prieteni buni Mi-e dor de voi, mi-e dor de casă și străbuni Mi-e tare dor o viață dacă aș mai avea pe acest pământ eu dragostea o voi cânta și dorul sfânt Mie dor de voi, prieteni buni, mie dor de voi, mie dor de casă și străbuni Mie tare dor o viață dacă aș mai avea Pe acest pământ eu dragostea o voi cânta și dorul sfânt Nu suntem lor Când dragostea îți scrie cu vădă, Prietenul nu suntem ca la de voi, prieteni buni mi dor de voi mi dor de casă și străbuni Mi-e tare dor o viață dacă aș mai avea pe acest pământ eu dragostea voi cânta și dorul sfânt Mi-e dor de voi, prieteni buni Mie dor de voi, mie dor de casă și străbuni Mie e tare dor o viață dacă-și mai avea Pe acest pământ eu dragostea voi cânta și dorul sfânt